Situațiile de criză aduc și oportunități noi. Haosul din aviație ar putea însemna vești bune pentru cei care vor un job nou. Se caută însoțitori de bord, mai ales după ce companiile aeriene au fost forțate să își concedieze o bună parte din personal în ultimii 2 ani. Conform știri de Cluj.ro, cei care vor un astfel de loc de muncă nu au nici măcar nevoie de diplomă de bacalaureat. În schimb, trebuie să aibă cel puțin 18 ani, 12 clase absolvite și buzunare adânci. Cursurile de pregătire costă între 1500 și 2600 de euro, scrie Observatornews.ro. De exemplu, pentru a urma cursurile unei școli de stewardese, doritoarele trebuie să scoată din buzunar uneori și 2600 de euro pentru un curs de 3 săptămâni. Cursurile școlilor de însoțitor de bord durează între 3 și 7 săptămâni, ci costă în medie între 1500 și 2600 de euro. După curs, elevii au de dat un examen, iar dacă îl trec, pot începe să-și caute un loc de muncă. Cei mai bine plătiți însoțitori de zbord sunt cei din Orientul Mijlociu, unde salariile ajung chiar și la 3000 de euro. La noi în țară, veniturile variază mult în funcție de compania aeriană, de la câteva sute de euro la peste 1500. La acești bani se adaugă și orele de zbor și diurna. Ultima perioadă nu a fost tocmai bună pentru însoțitorii de zbor. La începutul acestui an, o companie low cost din România ar fi recrutat mai multe persoane pentru un astfel de loc de muncă. Le-ar fi pregătit apoi aproximativ 4 luni, timp în care ar fi făcut și zboruri de antrenament, iar la final compania să renunțe la întreg procesul, spun cei de la boardingpass.ro.